Țara noastră este acoperită de păduri în proporție de 12%, adică 375.000 de hectare, cifre care se reduc de la un an la altul. Anul trecut, de exemplu, defrișările ilicite au fost de 3 ori mai mari decât în 2014, ceea ce a prejudiciat statul cu peste 240.000 de lei. Iar în consecință, 23 de pădurari au fost demisi, iar alți peste 300 s-au ales cu sancțiuni. Totuși, tăierile ilegale din pădurile țării noastre continuă și astăzi. Ce ar trebui să întreprindă guvernul pentru a salva plămânii Moldovei, aflați în câteva minute la Publica News. Rămâneți aproape. Urmăriți Publica News. În pădurile din Moldova se produce o adevărată dramă. Doar într-un singur an volumul tăierilor ilicite a crescut de 3 ori, iar în unele cazuri pierderile sunt irecuperabile. În total, pe parcursul anului 2015 au fost furați peste 8.000 de metri cub de lemn. Prejudiciul adus statului în urma defrișărilor ilegale a fost evaluat de agenția Mold Silva la aproape 1 milion de lei. O echipă a Publica TV a filmat cu o cameră ascunsă pe comercianții de lemne care vând pe marginea drumului pe strada Calea Basarabiei din capitală. În încercarea de a cumpăra lemne, reporterii noștri au aflat că unii comercianți nu au actele necesare pentru a vinde marfa. 650 de lei. 650 sub codometri. Primiți 5200. Așa. Dar din departe la noi. Din pădurea asta la Chiricolo, la Doni. Vreți să vă duc și de șcade, nu se întrebări. Aveați documente de asta? Nu lucrez cu nimic la Franța. Noi descurc eu. Pentru a preveni și combate tăierea pădurilor, Ministerul Mediului intenționează să înăsprească legea și să reorganizeze gospodăriile silvice. Nu suntem departe de momentul în care vom aplica acțiuni foarte hotărâte pentru a stabili aceste lucruri. În primul rând, interzicerea exportului de lemn brut din Republica Moldova, interzicerea tăierilor rase în pădurile fundamentale din Republica Moldova și redimensionarea instituțională prin crearea unei singure entități silvice în Republica Moldova cu mai multe filiale. În 2015 au fost întocmite 581 de procese verbale pentru tăieri ilicite. De asemenea, 23 de pădurari au fost eliberați din funcție, iar alți 304 au fost sancționați disciplinar. În țara noastră, zonele împădurite constituie aproximativ 375.000 de hectare, adică 12% din suprafața Moldovei. În Europa, acest indicator este de cel puțin 2 ori mai mare, iar la nivel global ajunge la 31%. Despre asta discutăm în continuare la Publica News cu Valentin Bobeică, vicepreședintele Mișcării Ecologiste din Moldova. Bine ați venit! Și Igor Talmazan, șeful Inspectoratului Ecologic de Stat. Bine ați venit! Domnule Talmazan, cum se explică faptul că numărul cazurilor de tăieri ilicite a crescut în țara noastră? Eu nu aș putea spune că ele au crescut. Ele permanent au fost tăieri ilicite. Dar față de 2014, în 2015 au fost de 3 ori mai mult. Constatate. S-a întreprins mai multe măsuri ce privește constatarea acestor tăieri ilicite. Dar dacă îmi permiteți, aș vrea să detalizez ce înseamnă noțiunea de tăieri ilicite. În sens popular, orice sustragere din cadrul din fond forestier se consideră ca tăieri ilicite. Dar aș vrea să precizez că nu este vorba numai pe tăieri ilicite. Majoritatea cazurilor acestei tăieri n-aș vrea să plasez adică toată vina numai pe agenția Mold Silva. Este și vina în partea inspectoratului, instituția pe care o conduc, dar încercăm să găsim, să identificăm anumite măsuri de redresare a situației. Adică toate aceste tăieri care se efectuează, de regulă, ele sunt autorizate. Pur și simplu, conform planului, adică este hotărârea guvernului cu privire la aprobarea recoltării pentru 5 ani de zile. În baza acestei hotărâri de guvern sunt stabilite anumite limite anuale. Mold Silva, spre exemplu, prezintă la autorizare aceste limite. Că nu să înțelegeți corect, pe anul 2016 au fost prezentate spre autorizare diferite lucrări silvice care se efectuează, că ele se efectuează în baza la niște amenajamente, aproximativ 22.000 de hectare. În comparație cu anul trecut, adică 2015, pe 2014, când au fost autorizate 2015, au fost 23.000 de hectare. Este imposibil de a verifica integral aceste parchete care se prezintă pe autorizare. Dar oricum este și partea responsabilitatea Inspectoratului Ecologic, care în anumită măsură poate nu reușește să monitorizeze toate aceste tăieri. Ele sunt tăieri autorizate, dar de fapt masa lemnoasă sustrasă nu este rezultatul altceva decât a unei camuflări a materialelor primare care sunt eliberate. Adică în situația în care este depășit limita parchetului, care este autorizat, spre exemplu, suprafața de 1 hectar, dar asta se recoltează masă lemnoasă pe 1,34. Atunci pe aceea 0,34 suprafață este tăiere ilicite. De această suprafață este o camuflare a volumului masei lemnoase. Aceasta așa am avut în vedere domnul ministru prin faptul că
de fapt prezintă spre autorizare, spre exemplu, un anumit parchet care urmează să are o anumită suprafață și un anumit volum de masă lemnoasă care urmează să fie recoltat. Prin alte cuvinte, domnul Talmazan, spuneți că pădurile Moldovei nu sunt tăiate ilicit. Ele sunt tăiate Aș autorizat, vrea să dar ne masa oferiți un lemnoasă... răspuns ca să înțeleagă și telespectatorii de acasă. Păi, Vorbim asta și despre ce? Despre sustragerea masivă a masei lemnoase din pădure. Iată, Există o egalitate. E sigur că există. Există. Există Este în ilegalitate. creștere. Este în creștere și pe an ce trece tot această sumă crește. Adică se adeverește faptul că ea, însăși controlele operative care au fost inițiate de către Ministerul Mediului, către Ministrul Mediului, mai bine spus, prin diferite grupe de specialiști, constată faptul că, spre exemplu, urmează a fi recoltată masa lemnoasă, să admitem, 100 de metri steri, dar, de fapt, în urma Am înțeles ideea s-a dumneavoastră. 300. Domnul Talmazan, există cerere, există și ofertă. Da, Ați sigur. văzut că, Asta, din material, că pe strada Calea Basarabiei din capitală continuă să se vândă lemne fără actele necesare. Acolo cine merge să verifice? Oricum verifică atât organele de poliție, cât și inspectoratul ecologic, dar neujocit la comercializare, deja se implică organele locale de poliție și inclusiv la poliția rutieră, la transportarea masei. Am înțeles, și acolo nu e nimic. Domnul Bobeic. Domnule Bobeic, posibil. cât de mare este amploarea tăierilor ilicite potrivit ecologiștilor? Pentru că, iată, din ceea ce spune domnul Talmazan, Inspectoratul Ecologic de Stat nu reușește să facă toate monitorizările, da? Poate au ecologiștii monitorizările lor, poate Avem studiile lor? monitorizări foarte serioase. Dacă domnul Talmazan sau oricare ar răsfoi revista Natura, ar vedea o pagină întreagă în fiecare număr consacrat pădurii, pădurea noastră. Deci, strigător la cer ce aici se publică acolo. Noi avem informații de la oameni de bunăvoință, de bunăcuvință, care ne informează despre lucruri. Strigător la cer e puțin spus. Eu nu aș lua chiar atât de îngust vinderea materialului tăiat, pentru că aici domnul Talmazan are dreptate. Cealaltă este sustras, care poate e tăiat legal. A fost amenajarea pădurii. Da, dar e furat, i-a dus, nu știu. Uitați-vă ce se întâmplă. Tăierile pot să producă pe teritoriile care sunt date în... Exploatare. Da. Și, Vă referiți la pădurile private? da, luate Terenurile pentru private. 99 de ani. Și iată ultima comunicare care noi am publicat-o în ziar, după care Ministerul Mediului s-a autosesizat. Ar fi fost bine ca această comunicare să o facă inspectoratul. Deci este că s-a început vinderea terenurilor de păduri care sunt luate pentru 99 de ani. În arendă. 20.000 costul mediu a unui hectar, 20.000 de euro. Și iată un nou business în Moldova. Deci vorba e de cultura societății noastre, este de bolile societății noastre, o societate sunt debusolată și oameni cu cap mai șmecher sau știu cum vând, nu tăieri ilicite, vând păduri ilicit vând. Hectare întregi de păduri sunt scoase la vânzare. Acum, după datele mișcării ecologiste, aici se vorbește de 1 milion de lei lemn tăiat. Dar noi știm de 10 milioane de euro scoase la vânzare. Cât nu m-au aflat prin anumite mecanisme de care... Adică nu sunt publice aceste date. Domnul Bobeic, Sunt de acum publice, odată ce au fost în ziar. Și Ministerul s-a cunoaște autosesizat. mișcarea ecologistă despre zonele în care sunt pădurile tăiate cel mai des? Da, locul 1, dacă am face un top, primul locuri, deci pădure Durlești, după ea urmează celelalte păduri din centru, cele mai scumpe locuri, vă închipuiți, deci sunt aici, în centru, în jurul Chișinăului, de asta mai puțin la nord, la sud nu prea sunt păduri, că nu prea pădurit teritoriul, dar aici se produce în raioanele Hâncești, Ieloveni, Strășeni și Călăraș, deci este strășnicie. Și dacă mă întorc înapoi totuși la problema îngustă a vinderii materialului, ministrul spunea la altăieri sau cu o săptămână în urmă, într-un interviu, că primește sunete și amenințări. De ce? Adică Ministerul înaintează un regulament la guvern prin care se interzică exportul, importul lemnului în Moldova. Cum așa? Fiindcă noi avem exportatori care au contracte cu Germania, cu Franța și exportă lemn moldovenesc de bună calitate. Dar pentru ce? Ce fel de calitate? Harage, da, domnul Talmazan? Sunt mai multe adică componente, da, inclusiv da, lemn adică lemn care e tânăr încă. Un harag nu este un lemn de 50 sau de 100 de ani. Deci stai pur și simplu pădurea și este obișnuitor pentru mișcarea ecologistă și pentru, în general, sectorul asociativ ecologist, fiindcă de 25 de ani noi promovăm sărbătoarea Un arbore pentru dăinuirea noastră. De 25 de ani, în presa noastră ecologistă,
scriem despre păduri, despre importanța lor educativă, culturală, de protecția mediului, de stabilizarea climei, de stabilizarea a funcționării rețelei hidrografice. Și de 20 de ani sau de 25 de ani de când avem dreptul ăsta de a spune în glas tare, deci staie, se rupe, se distruge, pădurile tot vorbim, cum cu 30 de ani în urmă se spunea despre 12%, și astăzi tot de 12% vorbim. Așa și nu ne-am mișcat spre cele 20 sau minimum 15%. Dar aceste cifre sunt adevărate, domnule Bobeic? În contextul în care niciun recensământ măcar nu suntem în stare să o Sunt facem. adevărate din cauza că cadastrul duce evidența suprafețelor. Vorba este pur și simplu de suprafețele care aparțin pădurilor, Mol Silva. Dacă pădurea, într-adevăr aveți dreptate, nu știe nimeni de fapt. Avem noi 8%, 9% sau au rămas numai 7% după toate tăierile. Cine care... considerați că face lobby pentru exportul de lemn în Germania sau în oricare altă țară? Nu aș putea spune cine, pot numai să presupun, reieșind din faptul că o parte importantă a elitei noastre de stat și politice au suprafețe și terenuri de pădure și case de odihnă sau de vacanță construite în pădure. Deci, prin urmare, probabil că aici nu pot fi lucrurile izolate unul de altul. Domnule Talmazan, domnul ministru al mediului, Valeriu Muntean, spunea sau propunea una dintre soluțiile propuse era următoarea: crearea unei singure entități silvice în Republica Moldova cu mai multe filiale. Asta ar rezolva problema despre care spuneați mai devreme, cu care de fapt ați început, că pasați într-un fel responsabilitatea Inspectoratului Ecologic de Stat pe Mol Silva și invers. Problema este mult mai complexă. Domnul ministru deja a precizat în repetate rânduri faptul că reforma în domeniul respectiv are mai multe componente. Una instituțională, alta legală. În primul rând, înlăsprirea pedepselor în ce sens? Nu atât pedepselor penale, care ele sunt de fapt nu se aplică deoarece e greu de constatat anume prejudiciu și așa mai departe, dar iați codul civic, spre exemplu. Una din măsurile de bază. Că acum, vă dau un exemplu clasic, dar totuși vorbim de fondul forestier de stat. Apropo la cifre, este vorba de 11,96, altele spun 12,5, terenul ce aparține la Mol Silva, dar terenul împădurit, după ultimele date, adică însuși hotărârea guvernului cu privire la aprobarea strategiei în domeniul împăduririi, stabilește procentul de 9,6% din pădurire. De la acest 9,6% ce este documentat, ce este tăiat în realitate, deja noi considerăm, reieșind din activitatea curentă, că este mult mai mic. De aceea s-au întreprins niște măsuri ad hoc, măsuri provizorii, adică este vorba, am lucrat în domeniu, domnul ministru a avut curajul, adică să înainteze acest hotărâre de guvern până acum n-a fost, desistarea exportului de lemn. Desistarea exportului de lemn privește tot exportul de lemn brut, adică cu excepția lemnul deja prelucrat. Adică întreprinderile în cazul dat urmează să fie... Cunoașteți cât lemn exportă Republica Moldova? Lemnul propriu? Da, vrem să știm dacă este un volum mare, unul semnificativ, sau vorbim despre niște chestii private. Aveam toate datele astea pregătite, dar nu m-am gândit că o să apară întrebarea asta. N-aș vrea să vă duc acum eroare și cineva ulterior. Domnul Bobeic spunea că nu putem izola aceste cazuri. Nu, știți că sunt mai multe aspecte. Este, în primul rând, la noi să mai fac niște șmecherii din punct de vedere al legislației, adică se importă lemn din Federația Rusă, care are interdicția de exportare în Uniunea Europeană, spre exemplu, sau Ucraina, sau alte regiuni de astea, se importă lemnul încoace, se fac documente de proveniență de Republica Moldova și se exportă. Adică de a limita, adică toate aspectele date, să nu vine mai greu. Dar în cazul dat prin hotărâre de guvern care se propune a fi elaborat deja proiectul externalitate la guvern, se interzice complet exportul de lemn. Să nu mai fie camuflate și perfectate aceste documente de proveniență. Inclusiv, dumneavoastră, iată, reportajul care dumneavoastră l-ați prezentat, nu contest faptul că agentul economic respectiv are documente de proveniență de la o anumită întreprindere care importă lemn din Federația Rusă și ulterior îl comercializează pe teritoriul Republicii Moldova, spre exemplu. Dar lemnul de Republica Moldova pleacă pe scotare sub alt... Ca din Uniunea Europeană care ajung moldovenești în Federația Rusă. Putem? Exact cum făceau cu merele moldovenești. Informații noi avem destul de multe. Acum, știi, aș vrea să pornesc de la principii prezumției nevinovăției și n-aș vrea să aduc acum niște acuzații grave, dar cred că sunt niște persoane foarte influente care încearcă să stopeze într-un fel sau altul acest export de lemne. Că
în primul rând, adică, dar totuși revenind la subiect, adică reforma instituțională care urmează, care se progresează, are mai multe aspecte. Inclusiv reforma instituțională, care deja dumneavoastră ați precizat, cum a precizat și domnul ministru. Adică toate aceste întreprinderi silvice la Momentul 24. Fiecare, un simplu calcul, fiecare întreprindere silvică 20. Fiecare întreprindere silvică are un consiliu de administrare și un director. S-a vehiculat în presă nu de puține ori că aceste posturi și erau și vândute. Adică dacă în situația în care se reorganizează aceste întreprinderi, se formează o singură întreprindere silvică, mai multe subdiviziuni, respectiv mijlocit costul acestora dispare. Fiecare întreprindere silvică are problemele lor în teritoriu. Alta are mai puțin masă lemnoasă, respectiv își acumulează veniturile prin alte metode. De aici așa apare interesul. Alte întreprinderi sunt mai bogate, dacă se poate spune. Domnul Talmazan, vorbim despre aproape 600 de procese verbale, 23 de pădurari de miși, alți peste 300 sancționați. Asta cumva influențează asupra rezultatului? Noi acțiunile care le întreprindem acum sunt destul de eficiente, cu sub auspiciul Ministrului Mediului, adică în mijlocit aceste grupuri comune, dar ele sunt tot niște acțiuni post factum. Alții poate ne-au în derâdere pe chestia asta, că nu reușim. E imposibil să verificăm noi toate parchetele în Republica Moldova. Toate acțiunile care au fost s-au verificat să admitem o suprafață de vreo 10-15 hectare, dar în situația în care vorbim 22.000 de hectare este imposibil de identificat. Dar în primul rând profilaxia, să arătăm la aceiași pădurari. Eu aș vrea să mai precizez că sunt mulți pădurari de bună credință. Noi de unde avem această informație? Tot ne informează pădurarii. De mijlocit nu poate să informeze. O persoană poate să informeze despre o tăiere ilicită, despre un automobil cu lemn care se comercializează fără documente, dar însăși substanța, adică unde s-au efectuat aceste sustrageri masive din fondul forestier, tot de la persoanele care activează de mijlocit în domeniu. Și contăm și în continuare că vom primi această informație, vom încerca să contracarăm. Dar ele sunt niște acțiuni post factum, anume acțiuni ce țin de viitor, interzicerea exportului pentru a decădea acest interes a persoanelor cointeresate. Cum puteți cataloga activitatea inspectoratului pe care îl reprezentați cu structurile forțelor de ordine, cu Ministerul Afacerilor Interne? Conlucrăm destul de eficient pe anumite aspecte, conlucrăm. Sunt și anumite lacune care o să încercăm acum. Lacune precum pe strada Calea Basarabia? Sunt și de așa natură. Deoarece se pasează responsabilitatea de la o instituție la alta, este și astfel. Dar avem și acorduri încheiate care acțiuni comune vom întreprinde și privește și anume comercializarea ilicită a maselor noastre. Dumneavoastră ați vorbit despre 600 ceva de procese verbale și aș vrea să precizez. Iată, spre exemplu, când la o întreprindere se efectuează un control. Sunt în două momente. În primul rând, să înțelegeți corect. Iată, vă dau un exemplu practic. Un stejar, tăiat ilicit. Tăiat ilicit la tot sensul, adică cu autorizație, dar camuflare. Pentru calculul prejudiciului cauzat mediului, la un stejar se zice cu dimensiunea de vreo 40 de cm, este undeva 270 de lei. Pentru asta prejudiciu cauzat mediului. Se mai întocmește un proces verbal, dar de regulă pentru întocmirea documentelor preliminare incorrecte, adică confortate cu articolul 41 în letre din codul contravențional și dacă facem un simplu calcul, la un stejar poate să iasă un metru ster peste un metru cub de lemn ster. În cazul dat, adică este mai rentabil la aceeași persoană să comercializeze lemnul acesta. Dacă este lemn tehnologic, considerare este destul de bun, el poate să-l comercializeze vreo 4-3.000 de lei și ulterior el să achit proces verbal și prejudiciu 270 de lei. Adică, dar în situația în care noi facem niște acțiuni de astea programate, nu cum în cazul controlelor ăstea neopenate care sub auspiciul Ministrului Mediului, atunci persoanele când știu deja vor fi efectuat un control, îi fac un act, un proces verbal de preluare a maselor noastre în surplus la evidență. Dacă se efectuează un control documentar, dacă au vândut el masa cele noastre, practic este imposibil, deoarece întreprinderea de asta silvică are livrări și venituri de milioane, dar asta nu ține de competența inspectorată. Domnule Bobeică, vedeți care sunt măsurile autorităților în lupta sau combaterea acestui fenomen, dar care sunt recomandările ecologiștilor? De exemplu, oferirea statutului de rezervație naturală unor sectoare de pădure ar îmbunătăți situația? Evident, la ora actuală, Republica are circa 4% din teritoriu luat sub protecție de stat sub formă de diferite zone protejate, să zicem, pentru că sunt mai multe categorii, 12 categorii, toate sunt. Dar nu este un mare efect, pentru că a trebuit de mări suprafață, așa cere Europa, așa cere situația actuală în lume, de a mări suprafețele temporar. Unele din aceste suprafețe nici nu seamănă, nu au nici măcar borne, unde se începe, unde se termină, să zicem ultimele 2%. Când noi aveam numai 2%, s-a decis la nordul Moldovei, încolo Rudea Rionești, în Lunca Nistru, se mai ia câțiva kilometri pătrați pentru a face. Și acolo așa și-a rămas, nimic nu se poate de făcut. Și aici, dacă s-ar mai lua din păduri suprafețe pentru a le lua sub protecție de stat, să zicem, de oricare grad de protejare, cred că nu ar da nimic dacă societatea nu este orientată spre
a avea păduri, nu înțelege rostul pădurilor, pentru că noi cu mult mai larg privim decât pur și simplu tema de astăzi, că iată se taie. Da, se taie, dar iată a vorbit și domnul Talmazan, stejar se taie, dar în loc ce se sădește? Deci pădurile noastre parțial s-au transformat în zone, în spații de monocultură, de salcâm. Nu cel mai prețios din punct de vedere ecologic. Salcâmul, dacă este ca monocultură, dacă hectare, întregi zeci de hectare sunt de salcâm, deci se reduce din biodiversitate, se reduce din diversitatea faunei acolo de acum. Faptul că s-a așezat în rând drept, nu ca pădurile naturale, deci de acum interacțiunea cu soarele, cu atmosfera este alta și pur și simplu salcâmul este un copac care în 30-40 de ani trebuiește lichidat, trebuiește de acum îmbătrânit. Când pădurile adevărate sunt seculare. Domnule Bobeică, în cât timp pot fi recuperate daunele provocate de defrișările ilegale din Republica Moldova? Ele nu vor fi recuperate, fiindcă încă nu s-a stopat procesul. Dar în momentul în care vorbim despre interzicerea exportului, interzicerea, de exemplu, a defrișărilor pe domeniile închiriate? Da, să zicem defrișările. Ele ar putea fi recuperate formal în 5, în 10 ani de sădit alți copaci. Peste 20-30 de ani, deci ar apărea păduri adevărată. Vă mulțumim foarte mult pentru aceste răspunsuri. Din păcate nu avem timp, dar subiectul cu siguranță este unul interesant și îl vom continua. Domnul Talmazan, domnul Bobeică, vă mulțumim foarte mult.